Cosaș de munte mult iubit, din asfințit ai răsărit, pășind agale și cu dor, către omul roditor. Dar omul iute a uitat, de zarei blândă și cu soare, plantând cu plastic și sfidare, în natura-i veșnic iubitoare. Dar tu, cosaș din altă lume, de verde vezi natura încă, să știi că ființa noastră cântă atunci când lumina-i din suflet în zare. Na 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 na